revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre diferența dintre narcisic și histrionic. Facem această diferență pentru că m-am întâlnit de curând cu situația în care am explicat de ce, deși în aparențe o persoană părea să fie histrionică, era de fapt narcisică. Diferențele sunt ușor de confundat, ca să spun așa. Putem avea, pentru că s-a mediatizat foarte mult în ultima vreme personalitatea narcisică, putem avea tendința să credem că este o persoană narcisică și de fapt să fie histrionică, sau invers. Diferențele dintre ele sunt extrem de subtile, pentru că marea majoritate a caracteristicilor patologiei se regăsesc în ambele tipologii. Vorbim despre tulburările de personalitate. În ideea în care o personalitate normală, armonios dezvoltată, are niște caracteristici specifice. Ca de exemplu, are toleranță la frustrare, are consecvență și coerență în emoții și în comportamente pe un termen lung, pe ani de zile. Se numește pattern de personalitate. Avem predictibilitate, știm cum o să reacționeze în anumite situații. De asemenea, o personalitate matură, echilibrată, armonios dezvoltată, este capabilă să fie optimistă, pozitivă și să găsească soluții chiar și în cele mai noi și neașteptate situații. Cum identificăm o patologie de personalitate? Este prin faptul că aceste caracteristici lipsesc. Astfel, vom avea sau putem identifica o patologie de personalitate atunci când lipsește empatia. Observăm că persoana respectivă este foarte centrată pe sine și ceilalți nu contează deloc sau contează mai puțin, doar ca să le servească unor scopuri precise de altfel. Dacă suntem obiectivi și reușim să privim dincolo de aparențe, vom vedea cu claritate și care este motivul la care îi folosește tot jocul de manipulare pe care îl face. Am ales aceste două tipologii, narcisicul și histrionicul, pentru că se aseamănă foarte mult. Ambele nu au empatie. Ambele se joacă manipulativ cu victimele. Ambele au o inconstanță și o incoerență în comportament. Ambele nu au toleranță la frustrare și reacționează mai mult sau mai puțin exploziv, dar au același tip de reacții. Și de asemenea au același tip de raportare ceilalți, în sensul în care ceilalți nu contează decât ca să le servească propriilor obiective și scopuri. Până aici lucrurile sunt oarecum clare. Sunt în patologie de personalitate ambele tipologii și la un anumit nivel mai puțin contează dacă este narcisism sau este histrionism, pentru că rezultatul este același. O relație este aproape imposibilă. Relații de prietenie sau profesionale sunt extrem de dificile și provocative pentru ceilalți. Ceea ce este diferit și esența care face cumva diferența între cele două și de care avem nevoie să cunoaștem este exact scopul, pentru că în sine scopul narcisicului este de a face rău, a domina, a controla și a se impune prin superioritate, prin constrângere, obligare, forțare, și are partea aceasta de răutate în care îi place suferința celuilalt, versus histrionicul, care, deși își impune dorința și îi place să se joace cu celălalt, scopul în sine nu este să-i facă rău, ci scopul în sine este să fie acceptat, primit,
încearcă să-l schimbe pe celălalt, să-l domine și să-l convingă să schimbe perspectiva pentru a fi rezonanți și pentru a se simți bine împreună. Scopurile sunt diametral opuse la cele două tipologii. Ca atare, și modalitatea de a se manifesta este diferită. Histrionicul pedepsește atunci când celălalt nu este de acord cu el, îndrăznește să-l contrazică sau să aibă pur și simplu o altă opinie, în timp ce histrionicul încearcă să convingă, aduce argumente, îi face pe plac persoanei respective, o învăluie într-un mod seductiv, doar ca să obțină această parte de coordonare și rezonanță la nivelul ideilor. Ambii nu au empatie sau este foarte mică, doar că narcisicul folosește oamenii ca pe jucăriile lui, obiecte care îi pot procura ceea ce îl interesează, faimă, statut, bani, sex, în timp ce histrionicul, tot empatie puțină, tot folosește oamenii, dar pentru a obține atenție, validare și acceptare. Metoda este la narcisic de pedeapsă, la histrionic de seducție. Așa s-a făcut diferența între cei doi. Deși ambele tipologii au un comportament seductiv preponderent, pentru că și narcisicul aplică seducția pentru a-i cuceri pe ceilalți, dar îi cucerește ca să dobândească mai ușor, histrionicul tot îi cucerește, dar îi cucerește ca să-i țină aproape. Ambii se tem de respingere, ambii se tem de excludere. Lucrul de care se tem cel mai mult în această viață este singurătatea. Nu suportă ideea de a fi singuri. Ca atare, ambele tipologii au o sexualitate promiscuă și înșeală foarte mult. De asemenea, ambele tipologii au dificultăți în a păstra relațiile intime sau de cuplu, doar că narcisicul nu este disponibil să facă concesii sau compromisuri, în timp ce histrionicul face compromisuri și ba chiar face oferte generoase pentru a primi în același timp afecțiune. Ambii sunt avizi de afecțiune. Narcisicul se simte umilit și la mâna celui care îi oferă afecțiune. Ca atare trebuie să-l pedepsească și să-l pună la locul său, în timp ce histrionicul, dacă primește afecțiune, se alintă ca un copil mic și după aceea devine suspicios și speriat să nu cumva să piardă sursa de afecțiune. După cum vedeți, tipologiile sunt diferite. Veți vedea că în plan practic, real, pericolul și amenințarea vine pe partea narcisicului și nu pe partea histrionicului. Ambii se enervează când nu primesc ceea ce doresc, doar că narcisicul devine amenințător și face rău, în mod special, iar histrionicul nu face rău. Se enervează, dar începe o muncă de convingere și o muncă de seducție mai acerbă decât înainte pentru a păstra afecțiunea și validarea. Histrionicul nu se simte umilit dacă primește afecțiune, în timp ce narcisicul da. Histrionicul pedepsește, dar pedepsește prin ignoranță. Narcisicul pedepsește prin a face rău, prin a produce suferință și durere cu care se hrănește. Îi place să vadă că omul suferă. Histrionicului nu îi place să vadă că omul suferă. Se simte vinovat. Narcisicul nu se simte vinovat. Histrionicul se simte responsabil și încearcă să scape de această vinovăție. Narcisicul, pe de altă parte, se simte puternic că a putut face acest lucru.
Diferențele între aceste două tipologii sunt, după cum spuneam, de periculozitate. Un narcisic poate să ucidă, un histrionic nu ucide. Histrionicul este teatral, este dramatic. Mai degrabă, histrionicul acuză că se sinucide, în timp ce narcisicul acuză că va ucide. Și narcisicul este capabil de crimă, histrionicul nu este capabil de crimă. Narcisicul ar putea trăi cu o crimă în minte, histrionicul nu ar putea face acest lucru. Am putea spune la prima vedere că este o diferență de emoționalitate, dar este o diferență în realitate de scop. Scopul în sine care satisface nevoia primară și este vorba de diferența dintre eu și ceilalți. Încotro este îndreptată atenția și totodată scopul. Narcisicul îndreaptă atenția către sine, histrionicul îndreaptă atenția către ceilalți. Chiar dacă histrionicul per total are un comportament foarte teatral pentru a atrage atenția și am putea spune că totul este despre validarea sa și despre a fi pe primul loc și în centrul atenției, este pentru admirație și pentru validare. Narcisicul vrea să fie în centrul atenției, dar vrea să fie singurul care există. Vrea să fie centrul universului, dar în același timp și un fel de Dumnezeu care decide pentru ceilalți. Astfel, histrionicul și narcisicul nu sunt capabili practic de iubire. Ei sunt capabili, în schimb, să posede și consideră că persoanele care le oferă afecțiune sunt obiecte de posesie. Narcisicul consideră că obiectul de posesie este sursa sa de hrană, histrionicul consideră că obiectul de posesie este sursa sa de validare. Narcisicul are nevoie de victimă ca să aibă pe cine să asuprească, histrionicul are nevoie de victimă ca să aibă cu cine să fie și să aibă sens tot comportamentul său. În absența victimei, histrionicul este cel care intră în depresie, dar devine cu minte și nu mai este dramatic, în timp ce narcisicul, în absența victimei, caută altă victimă imediat. Ambii se tem de singurătate, cum spuneam mai devreme, pentru că ambii trăiesc prin ceilalți și ambii se validează prin ceilalți. Potențialul pericol este față de pierderea vieții în sine, față de daunele care rămân. Pentru că abuzul psihologic și emoțional este la fel în ambele tipologii. Mai puțin contează că histrionicul nu este capabil să producă o crimă. Își perpelește victimele pe toate părțile și le torturează emoțional ca să obțină acea unicitate. Narcisicul, pe de altă parte, este extrem de determinat să-și anuleze victima, chiar dacă este principala sa sursă de hrană emoțională, bineînțeles. Am vorbit de hrană, ambii se hrănesc prin ceilalți și ambii au o determinare directă. Chiar dacă au nevoie de ceilalți ca să existe, ca să se valideze, niciunul dintre ei nu este capabil să susțină o relație pe termen lung. Niciunul dintre ei nu este capabil să-și hrănească victima atât cât să poată să rămână și să coexiste în relație. Pentru că totul este doar despre ei. Nevoile lor sunt pe primul loc. Instabilitatea lor emoțională
este pe primul loc. De asemenea, emoționalitatea este exagerată pentru ambii, doar că narcisicul este exclusiv pe partea negativă, punitivă, de pedeapsă, în timp ce histrionicul are și comportamente de compensare. Se enervează, dar nu face o criză de nervi, ci face o criză de plâns sau devine demanding. Se comportă ca un copil mic care cere atenție și grijă în plus. Imaturitatea psihoemoțională rămâne la ambii pe toată viața. Veți vedea că deși avansează în vârstă, comportamentul imatur rămâne același. Cerințele imature și exagerate rămân aceleași, la fel și fricile. Doar că narcisicul nu le va manifesta atât de evident, în timp ce histrionicul se va plânge și va cere din toate puterile sale atenție și grijă. Nu voi specifica anume cauzele pentru care se formează aceste două personalități, pentru că mă interesează mai mult în ediția de astăzi să puteți diferenția între aceste două tipologii, tocmai din cauza riscurilor și a efectelor pe care le pot avea. Histrionicul este mai puțin periculos decât narcisicul din punct de vedere fizic, însă pe termen lung efectele sunt aceleași, este tot abuz psihoemoțional. Tot persoana victimă, indiferent la care dintre ei, se trezește în postura în care trebuie să îi îngrijească, trebuie să le poarte de grijă și mai mult decât atât trebuie să repare constant greșelile pe care le fac. Pentru că ambii fac greșeli, ambii se autosabotează, ambii merg foarte bine până la un anume punct, după care strică tot. Ambii, și ca similaritate între cele două, este reacția la bine. Când este bine, trebuie să strice acest lucru, trebuie să găsească un motiv pentru care lucrurile nu sunt bune și pentru care întotdeauna victima va fi vinovată, indiferent dacă a făcut sau n-a făcut ceva, dacă chiar a fost acolo sau nu. Pentru că acest autosabotaj vine din incoerență și inconsecvență, așa cum spuneam și mai devreme. Pur și simplu nu sunt capabili să păstreze o linie constantă în drumul pe care l-au parcurs și pe care l-au început. Câștigă ușor, au succes, pentru că entuziasmul și resursele pe care le au, nefiind filtrate, sunt mult mai puternice. Energia, dinamicitatea, implicarea, determinarea sunt mult mai mari decât la o personalitate sănătoasă, armonios dezvoltată, însă nu rezistă, pentru că la un moment dat, când lucrurile devin bune și lucrurile merg către scopul pe care și l-au propus, au un moment în care se gândesc cu suspiciozitate: dacă nu este așa, dacă am fost păcălit, dacă am fost mințit. Și de acolo se declanșează mecanismul de autosabotare, pur și simplu strică tot. De asemenea, acest mecanism de autosabotare este oarecum seductiv pentru victime, pentru că victimele sunt în postura în care au primit mult, s-au simțit foarte validate și în momentul în care apare această suspiciozitate și acest mecanism de autosabotaj, se simt dintr-o dată private, ca și cum li s-a luat tot, li s-a luat sensul, scopul și rămân agățate să aștepte și să se lupte să primească din nou. Lucru pe care atât narcisicul cât și histrionicul îl stimulează foarte mult cu expresii de genul: n-ai făcut destul ca să meriți iubirea mea. Și atunci stimulează victima să facă mai mult
să ignore semnele reale privind a ceea ce se întâmplă și ce manipulare există în spate și să aibă tendința să aștepte și să investească mai mult, că poate o să primească. Desigur, pentru că este un joc de manipulare, vor avea grijă ambii, atât narcisicul cât și histrionicul, să mai ofere câte puțin din când în când, ca să poată să mențină această iluzie a iubirii și a sensului împreună. Este doar un joc pervers de manipulare prin care își țin victimele agățate în timp ce le torturează psihic și emoțional. La un moment dat s-a vehiculat ideea care este corectă de altfel. Este o atracție irezistibilă între narcisic și histrionic. Da, este, pentru că grandoarea narcisicului stimulează nevoia de atenție a histrionicului. Problema este că, deși acea parte de început care este cu totul explozivă și de cele mai multe ori este declarată de persoanele implicate ca fiind transcendentală, a existat dinainte de această viață, va dăinui și după această viață. Atracția este foarte puternică, dinamismul este foarte intens, se atrag efectiv ca doi magneți. Relația nu are cum să dureze pentru că apare gelozia. Atât narcisicul cât și histrionicul sunt persoane extrem de geloase datorită posesivității și nu datorită iubirii, dar pentru că sunt incapabili de iubire, vor considera că este iubire și vor considera că este o iubire foarte intensă și foarte puternică. Însă această gelozie va deveni rapid mistuitoare între cei doi. Niciunul dintre ei nu va putea să-și satisfacă nevoile de atenție, de afecțiune, pentru că niciunul din ei doi nu este capabil să le ofere. Până la un punct lucrurile vor merge minunat, aș putea să spun, pentru că amândoi își validează ideile de grandoare și nevoia de atenție exagerată, doar că nu are substanță, nu are calitate relația dintre ei. Totul rămâne la nivel ideatic și superficial, lucru care va începe să-i mănânce pe interior, să-i roadă și să nu le dea pace. Se vor întoarce unul împotriva celuilalt și fiecare va reacționa așa cum știe. Se vor pedepsi unul pe celălalt prin ignoranță, prin acuze, prin fapte. Își vor reproșa unul celuilalt exact lucrurile pe care ei, fiecare în parte, le fac către celălalt. Aceasta este dinamica explozivă de altfel. Per total, toată relația, deși scurtă ca și durată în timp, este extrem de intensă și de explozivă. Lucrurile nu merg, oricât de mult ar încerca, oricât de mult și-ar dori, însă atracția dintre cei doi rămâne irezistibilă mereu. Sper că am adus puțină claritate în similaritățile și diferențierile între aceste două tipologii foarte interesante și de altfel foarte răspândite printre noi. Sper că o să vă ajute și o să vă liniștească sau cel puțin o să vă dea niște indicii atunci când întâlniți astfel de persoane ce puteți în mod real să faceți. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.